Impresionată de culoarea apei, deci nu degeaba îi se spune Marea Neagră, pentru că așa este culoarea. Văluie și îl ridică la suprafață. Apucă peștele și coboară și înlocuiesc pe ceilalți doi. Deci ei se rotesc, mănâncă, coboară, înlocuiesc pe cei care țin bancul de pește. De asta stau și păsările, mănâncă și păsările. Dacă vă uitați atent, acolo sunt bine 5 delfini. Pentru noi e o satisfacție când vedem că oamenii coboară cu sufletul compus. Avem cazinou care a fost construit în 1904, s-a finalizat în 1911, dar s-a dat în folosință în 1914. Pe perioada celor două războaie mondiale a fost folosit ca și spital de campanie, a fost bombardat de către bulgari și nemți și în al doilea război mondial de către nemți și ruși. Momentan se lucrează la el, sperăm să într-un an de zile să-l termine. Imediat ajungem, văd că la cazinoul despre care tocmai ați vorbit. Astăzi a fost o mare liniștită, o mare perfectă pentru plimbări, pentru cei care vor să-și mai încarce bateriile.